aici, la mine. Dacă spune fotă, înseamnă că trebuie să fie în curs să spune. Dar ăsta... Oh, măi, da, măi, dacă nu spune fotă, să spune, nu știu. Da? Ăsta face cum fotă. La rând, nu văd că leagă fotă la gât. Pac, sari, pe scaunul nu poți. Dar să vezi, leagă fotă, nu poți. Mai pute-o primul. Ce emoții are el, mă, că-l filmez. N-ai treabă. N-ai treabă, eu am fost neamniță atunci. Mai mult. Și pe ea în locul spunea ce? Da. Da. Nu, am fost când l-a pus pe el. Nemicea pe el. A, era aici când spunea Mircea, mi spunea Mircea gel. Masaj capilar. Care Mircea? Mă, nu lua Nu chibrăi. la chibrăi, da? Am uitat ce și m-am învățat. Dar fac salon mare. Da, să-i ajut Dumnezeu cum a procurat. Eu nu sunt invidios. Cauți. Da, el poate că are relații puternice și poate să trimită numai barosanii. Care cu vorba aia cu dare de mână. Scutul între... Ce? Nu, cam o să fac după aia. Nu dai și cum o să o fac, nu? Ce? Liniștit. Nu, dar mi s-a dat un tot chiar boss, nu? Nu, așa că mă fac. Hai, du-te. Mata, dar un candidat acum iarăși. Da? De partidul lui. Da, și eu tot în Dar el unde e acum, în PSD sau în UNPR? UNPR, unde sunt eu, suntem da? toți acolo, Nealică, și eu, și Masali, și toți, Da, știu. suntem toți acolo. Dar eu am și asta, cum se cheamă, fular, am asta, stemă, insignă. Tot de la el? Da. Fular, insignă, fes. Am fost, am susținut, da. De ce vrea să devină președinte, nu? Da. Președinte de birou. Așa cu voi, multe, da. Păi, steluța au furat, oare ce face în seara asta Pandurii? O ia. Oare? Da. Acolo a fost steaua. Da, nu, la Pandurii e joacă cu o echipă din Portugalia de... Pici bătaie de fut. Na. Hai, vrei să Dacă nu îi dă Pandurii 2-0, mâine punem pariu? punem pariu cu ea în gură. Panduri. Înseamnă că nu. Și ce o să-ți atunci băietul ăla cu ea în gură atunci, nu? Ai văzut că la bătaie steaua. Da. Păi dar nu mai mucește aici ăla? Nu. Dar de ce? Are prea mult bani acasă. Hă? Are prea mult bani acasă. E plin de bani, hă? Da, cum? Că am înțeles că împrumută cu calmă. O da, că acum nu știu dacă mai dă.
Auzi, când eram micuț, am un frate mai mare cu aia care când făceam sau îi făceam un necaz, mă prindea și-mi băga degetele sub urechi. Și fac moartea judare, bă, așa. Păi și țupam, mă durea, băi, Ioan, până auzăm mama din casă. Mama era coitoreasă, știi? Ei, și face acolo, mamă, mi-a făcut moartea judanilor. Măi, nebunule, măi, omor copilul de ăla. Eu l-am pe o bucată de piatră, cărămidă, ce stăm în cale, dar lucrăm pe Ce concentrat e Ciprian, uitați-vă o leacă la el, ce stilul lucrează omul, uitați-vă o leacă la el. Nu stilist, cu orice. Nu stau. Frate, la ce-au făcut acum Ciprian, au costat 500, nu? Are abonament, are Are abonament aici? da. E gratuit? Deci, normal, trebuie pe un an aici. Ai plătit pe un an la Nelic. Toată viața lui. Ai abonament. Parcă ești mai tânăr Nelic acum. Super, man. Bravo, mai. Auzi, în seara asta, sigur, îi trag o cârjă la mine. Nelic, iară filmarea? Că mânzame reci. Ia, deci, mie mi-au stârnit Ciprian hormonii din mine. Testosteronii. O spus că un spermatoid, șmecher așa, ia pe el azi, băi, hai că mergem în seara asta să ne dea... În seara asta ne dă șmecherul așa în uite. Pac! La un moment dat se aude spermatoidul și el. Băi! Ne-a dat pe gât! Și face, aia era, hai și face pula asta de Parzac când vine. Uite, Ciprian am simțit. Cine e? Tarzana la care îi face masaj pe un bulangiu. Vine și e banii degeaba de la băieți, de la fete. De asta nici nu l-am mai vrut de lângă ăsta. Venea la mine în casă, îi dădeam să mănânce bine. I-am dat acasă, miele de albină, dulceață. Să duc că spuneați de ei la copii. I-am mai dat și bani și la un moment dat, băi, da, și la băieți pe acolo îți dă 3 lei, hai să vii la mine mei și 10 lei să dau și mâncare, nu? Zic, ia mai du timp pula mea de... Dar tu pe eu, poți eu și niște cornulețe de acolo, poți eu niște biscuite de acolo, ia păi. Ciprian face, dacă îți faci, înveți o leacă de masaj, să-l faci, știi cum? Mai lăudat că a spus că el a făcut culturism. Ha? Ce crezi să fac concurs? Să mă mult. Da? Aia să mă luat de lăgită, Alin, ce faci în ea? Tata, Da. la care l-a punit la mama lui, Da? să stai pe cuptor, știi care? În cer, la Uh-huh. să facă vinul, să-l prepare, îl bagi în butoaie. Bravo, bravo. Împreună cu Mike. Nu, e singur să duc. Dar unde e asta? Libana. Ah, da, mi-ai mai spus tu, Țibana.
cam de pățișoară. 60 km. 60, exact. Da, mulțumesc. Mersi. O fie de bine, domnule, că Nota 10, nota Talent. 10 pentru tot ce ai făcut. Tu vei fi un frizer jos pălăria pentru răbdarea cu care lucrezi. Ești într-adevăr, ești născut să devii frizer. 500 ne aleg. Da? Aha, 500. Da. De când mă cunosc eu cu Lele, că sunt că cu putanțele, băi. Mulțumesc că trăiești mai mult pe noi. Cea mai mare frădere, suntem aici la 50 cm grosime. La vecinul, la mine. Auzi, am să spun degeaba o smircea pentru pereții ăștia, între peretele tău și peretele meu, există un rost. Da. Înțelegi că eu am văzut și am vorbit cu băieții atunci când mă. Și el, aici, nu, dar Trebuie jupit și îmbrăcat cu jubuit și băgat cu, nu smoală, băgat. antimucigare. Măi. Antimucegai, da, antimucegai. Ce s-a întâmplat cu trebuie ce polistilen, frate? De 2 sau de 3? Termospitem făcut. Da, termen, da, exact. Termoizolate, frate. De 3 cel mai bun, Da. cum i-am zis, nu mă crezi. Și ai băgat faianță. Atât. Hai, ia să mă spun.